Salut, fraților! Hai să vă arăt ceva ce a ieșit în 2012. Un Dacia Papuc. Veniți în față. Da, uite ce. Am trecut pe drum și m-am întâlnit cu această mașină. Și nu pot să-mi dau cu seama cui este. Dar băi, este incredibil această mașină. Nu pot să-mi dau cu seama cui este. Dar hai să ne uităm în ea, veniți mai aproape. Băi, această mașină poate fi deschisă. Și da, este deschisă. Hai să intrăm în ea. În această mașină să intrăm în ea. Băi, incredibil, este impecabilă această mașină. Această mașină este impecabilă. E un Dacia Papuc. Băi, de România. Nu vine să cred. Este incredibil. Are 5 trepte. Vai, cu maxalierul 6. Are aer condiționat, incredibil. Vai, este impecabil. În viața mea n-am văzut așa ceva. Vai, dar ce se întâmplă? Această mașină are cheile în ea. Deci nu vine să cred că leșin. Aoleu. Vai de mine, această mașină are cheile în ea. Ia stai să o pornim. Vai, această mașină are cheile în ea, să pornim mașina. Nu vine să cred, stai să o oprim la loc. Vai, este incredibil. Nu vine să cred. Mașina asta este impecabilă și este foarte, foarte bună. Dar vai, uite BMW-ul. Uite care e BMW-ul aici. Vai. Incredibil, este impecabilă această mașină. Vai de capul meu, vai, are 2 locuri doar, vai, este incredibil. Uitați, tapiserie din piele întoarsă, incredibil. În viața mea n-am văzut așa ceva. Volan din peleu, vai de mine, claxon, semnalizare, vai de mine, vai, clan să deschizi ușa, este incredibil. Uite care este sergător de rupt, incredibil, vai de viața mea. Viața mea n-am văzut așa ceva. Aoleu, are rovineta plătită, are asigurare, deci cu mașina asta poți să pleci oriunde, este asigurată la maxim, este incredibil. Așa că, fraților, Costi v-a mai arătat o mașină bună. Aceasta este mașina care a spart topurile în Ghidici. Deci Costi este numărul 1 în Ghidici, e mafia neagră, să știe asta, că e doar unul Costi în Ghidici, care e bossul, oprește-mă că gata.